Bună ziua! Astăzi vom face un drob de post vegan, o rețetă simplă și dietetică, pe care eu am făcut-o din ciuperci, linte și hrișcă. Este un drob delicios, recomandat persoanelor vegane, vegetariene și celor care țin post, dar nu numai. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei în descriere și le voi aminti și în acest video. Pentru început vom pune într-o tigaie antiaderentă sau cu fundul mai gros pe foc mediu 500 de grame de ciuperci. Am avut ciuperci pleurotus pe care bineînțeles le-am spălat foarte bine și le-am mărunțit într-un chopper, 2 cepe la fel mărunțite într-un chopper, 200 de grame de dovlecel mărunțit. Dacă nu aveți un chopper, puteți să dați dovlecelul pe răzătoare și ceapa și ciupercile să le tocați mărunt cu cuțitul. Amestecăm bine, acoperim și lăsăm să se gătească până încep să fiarbă. Și apoi lăsăm fără capac până nu mai au deloc lichid. Apoi stingem focul și lăsăm deoparte. Într-un bol vom pune 200 de grame de linte hidratată. Eu am avut-o peste noapte la frigider în apă rece, am scurs-o de apă, am clătit-o foarte bine și am mărunțit-o la fel cu un mixer vertical sau cu un chopper. Am adăugat și 100 de grame de hrișcă. Eu am avut hrișcă verde, la fel hidratată peste noapte la frigider, pe care la fel am mărunțit-o. 3-4 linguri de fulgi de drojdie inactivă, a nu se confunda cu drojdia obișnuită, 2 cepe verzi tăiate mărunt și o căpățână de usturoi am pus eu pentru că îmi place foarte mult usturoiul, dar puneți după gust, usturoiul zdrobit. Am adăugat ciupercile gătite, o legătură de mărar și o legătură de pătrunjel verde tocat mărunt. Adăugați sare și condimente după gust. Eu am adăugat un condiment pe care îl fac în casă și îl folosesc la chiftele și la drob, și o lingură de boia de ardei dulce. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere rețeta de condiment pe care îl folosesc eu. Dar puteți adăuga condimentele care vă plac și pe care le folosiți de obicei la drob sau la chiftele. Amestecăm foarte bine această compoziție. Eu de obicei amestec cu mâna pentru că simt mai bine când toate ingredientele sunt omogenizate. Și opțional putem adăuga și câteva linguri de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți adăuga oricare alt ulei vă place. Important este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Amestecăm foarte bine și pregătim o tavă din aceasta de pâine sau de cake. O pregătim cu hârtie de copt. Dacă nu avem hârtie de copt, ungem cu ulei și tapetăm cu puțină făină. Am pus compoziția în tavă, am aplatizat și am pus tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade și am lăsat-o pentru 70 de minute aproximativ. Acum depinde de cuptor. Se vede când robul este rumen și pe margine. Atunci este gata. Și bineînțeles este tare atunci când punem mâna pe el. Se vede că este gătit. Lăsăm puțin în tavă să se răcească, apoi răsturnăm pe un fund de lemn sau pe un grătar, lăsăm să se răcească complet și apoi tăiem și servim. Este un drob delicios pe care vi-l recomand. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!